eu sunt altul. Da, eu sunt altul. Prima dată când filmez cu vocea, că înainte aveam o aplicație care scriam jurnal, dar acum filmez cu vocea. Astăzi sunt extraordinar de prost. Vom vorbi de Countryman-ul ajunge așa cringe. Mă scuzați dacă mă bâlbâi. Și cred că dacă aveți peste 5 ani, dacă aveți 5 ani și nu știți de Countryman, sunteți prea inocenți. Zicem, deci e rasist, pervers și ciudat, foarte ciudat. Da, dacă auzi chestii pe fundal, nu-i vina mea. Păi Countryman-ul din 2019, mă așteptam, sincer, că pare grafici de desen, Și, motivele pentru care a ajuns rasist și pervers și așa mai departe. E ciudat să vorbești am zis, filmez prima dată cu vocea. E ciudat să vorbești cu nimeni, adică vorbești cu voi, dar eu nu mă la nimeni, nu vorbesc la cameră. E ciudat. Și chestiile din cauza care a ajuns așa, nu e toate din cauza asta, da? Sau asta, sau chiar alte chestii, da, ați văzut și voi acolo. Sau din cauza asta, nu. Dacă, asta. Eu nici măcar nu știu engleză. Deci, o lecranul mult. Și avem chestii și îmi vine iGame. Da, sunt prost de rău. Vă zic eu că e din 2019. Și asta și pot să vă dau, dacă mă zice să fac un episod cu idei de ce chestia asta e ciudată, ar avea 1000 de motive. Cred că majoritatea le-ați văzut și voi aici. Uitați-vă. Și o să fie 10 chestii care sunt ciudate. Chestii care sunt mega ciudate. Numărul 1 este, o să vedeți, friendzone-urile, cum v-am spus, sunt atât de prost încât eu vorbeam cu camera închisă, deci sunt mega prost. Uite, pot să scriu cuvântul ăsta și doar uitați-vă ce ne dă. Bine, ar trebui să nu vă arăt asta. Sau putem să scriem asta, gay, și poate să-ți dea asta. Uite. Bine, nu tot să mai văd din asta. Sau uite, vedeți? Acum nu tot să mai văd din astea. Sau pur și simplu aici nu e chestia mare. Și e cringe. Că e cringe, pur și simplu e cringe. Datorită ăstuia, asta și asta. Bine, nu ți înseamnă tot ce vedeți aici. Nu-i clipul ăsta, nu-i de hate. Și mi-e frică să nu dea să nu dea stop la videoclipul ăsta. Vă arăt o grămadă de exemple. Eu am și zis că videoclipul ăsta nu-i de hate. Nu-i hate. Ar trebui să nu mai vă arăt poze. Și clipul ăsta nu-i de hate. Și ca videoclipul ăsta să iasă o leacă mai lung, vă arăt altceva.
A, da, și sper dacă cum filmez eu este prost și nu ați văzut anumite chestii să-mi ziceți să rezolv. Ca videoclipul ăsta să nu iasă atât de scurt, o să văd o muzică și dacă mă întrebați de ce am pus o vulpe, e că caracterul meu e o vulpe. Dacă nu am putut găsi o vulpe mai umană. Asta e muzica, distracție plăcută. 5 grame de cox, oară singure, în țara uitării, am gânduri în cap. Când totul se termină, că nu mai sunt singur, pentru că va veni o argilă albă. Am un singur lucru în minte, 5 grame de cox, oară singure, în țara uitării, am gânduri în cap. Când totul se termină, că nu mai sunt singur, pentru că va veni o anghilă albă. Am o ană de coborâre, nu prin stelele, zaca un coștean. Nu cred ce se întâmplă, pot călăcesc ca o găină flămândă, ca un buscola către lună, capul meu gol, ca o stradă în fața dormitorului tău. Mă dizolv ca o linie care stă pe plat, cobor când nu o atrag. Frate, fața mi se fute, capul meu vorbeam ca la TV, nu mă miră o astfel de stare. Epuizat, mă gândesc că drogat, chiar de o voi face, chiar de nu, chiar vă dori în casă, de fapt sunt deja fătut, oricum totul e deja vândut. Mă chinui cu datorii, nasul ca un tabaluga, ziua a doua fără să trag. Unde e șarpele, ghinie pură, coborârea dragului de obositoare, de parcă lăcuțea și-a nușcat de pulă. Am un singur lucru în minte, 5 grame de cox, oară singure,